Hristos a înviat, frații în Hristos. Sunt părintele Constantin Popa de la Parohia Ortodoxă Sfântul Ioan Gură de Aur din Busto Arsizio, Italia. Și astăzi aș dori să vă prezint, din punct de vedere istoric, această legătură dintre biserică și stat în decursul istoriei ca formă de prostituție spirituală, prin care, iată, și astăzi, din păcate, vedem această legătură bolnavă care a transformat Biserica lui Hristos într-o religie de stat. Și vom pleca de la această carte celebră a teologului grec Hristos Ianaras, Împotriva religiei sau contra religiei, tipărită la editura Anastasia, traducere din limba greacă de Tudor Dinu. Iar în capitolul Religia Imperiului, teologul grec ne prezintă această evoluție istorică, aceste relații între biserică și stat. Dacă avem în minte imaginea statului național, da, cum avem astăzi, modern, ne este greu să înțelegem rolul religiei în funcționarea politică a Imperiului Roman. Deci, iată, vom vedea acum de la pacea lui Constantin cel Mare din anul 313 de la Milano, Mediolan se numea la vremea respectivă, când creștinismul este scos din catacombe, da? Este scos din interdicția pe care o avea în timpul împăraților păgâni, odată cu lupta de la podul Milvius de la Roma, când împăratul păgân Maxențiu este înfrânt de către împăratul Constantin cel Mare, Sfântul Constantin cel Mare, vom vedea că odată cu această libertate a creștinilor din anul 313 se întâmplă un fenomen. Se întâmplă fenomenul că Biserica lui Hristos devine încet, încet religie de stat, apoi cu Teodose cel Mare definitiv începe acest proces în care păgânismul este interzis, iar creștinismul devine religie oficială. Deci, iată, din păcate, creștinismul devine o religie de stat. Și știm că ortodoxia nu este o religie. Și vom vedea la ce consecințe dezastruoase asupra vieții bisericești a dus această legătură între stat și biserică. Deși știm că în Evanghelie Mântuitorul nostru Iisus Hristos ne spune să dăm Cezarului ce este al Cezarului și lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. În momentul când a fost ispitit de către farisei, spunându-i se cuvine să plătim taxele Cezarului, da? Și atunci Mântuitorul le spune: dați-mi un ban. Și dându-i o monedă, a spus: ce cap este pe această monedă? Și a spus: capul Cezarului. Și atunci dați Cezarului ce este al Cezarului, adică banii și taxele dăm Cezarului, ce este al lui Dumnezeu îi dăm lui Dumnezeu. Deci, iată, vedem că încă din Evanghelie Mântuitorul nostru Iisus Hristos ne spune clar care trebuie să fie atitudinea noastră față de stat. Vom vedea ce se întâmplă, din păcate, în decursul istoriei. Știm că în perioada păgână, da, până în anul 313, când păgânismul era religie oficială a Imperiului și iar creștinismul era interzis, creștinii se rugau în case, făceau Sfânta Liturghie în case. De multe ori erau prinși, erau uciși, așadar avem calendarul plin de mucenici, de martiri. Iar administrația romană, Pax Romana, da, Pax Romana, pacea romană, accepta ca tu să fii creștin, dar cu condiția să cinstești și pe zei și pe împărat inclusiv, ceea ce era interzis din punct de vedere al învățăturii creștine. Pentru că noi știm că unui singur Dumnezeu ne închinăm, nu ne putem închina împăratului. Și vedem că era această venerare suplimentară a zeilor Romei și în orice caz a împăratului. Da? Refuzul conformării față de religia Imperiului, refuzul venerării împăratului era considerat un delict politic la vremea respectivă, în perioada păgână. Echivalent cu contestarea statului. Așa se explică de ce atrăgeau pedeapsa cu moartea și numai așa se justifică persecuțiile împotriva creștinilor, milioanele de martiri din primele veacuri. Odată cu impunerea creștinismului în rândul maselor largi ale populației din Imperiul Roman,
există acum de fapt o religie comună a majorității. Adică odată cu impunerea creștinismului ca religie al Imperiului, da? Ortodoxia devine o credință de mase. Nu mai este credința celor care trăiau autentic în Hristos. Și se întâmplă și din punct de vedere psihologic un lucru foarte interesant, că în momentul când creștinismul era interzis, creștinii trăiau mai mult, da? Trăiau mai mult, aveau credința mai puternică. Odată cu această libertate, credința a scăzut. De genul politic al lui Constantin cel Mare în confruntarea războinică cu Maxențiu în anul 312, da? Când a fost înfrânt Maxențiu la podul Milvius, și urmează edictul de la Milano, Pax Romana, care era în perioada păgână, începuse a fi percepută drept Pax Christiana. Desigur, Constantin cel Mare a tratat primele erezii ce începuseră să submineze unitatea bisericii drept o amenințare la adresa coeziunii statului. Împăratul considera creștinismul ca fiind deja de facto religia Imperiului. Deci iată, vedem că odată cu libertatea creștinismului apar ereziile, adică învățăturile eretice, mincinoase, referitor la credința ortodoxă, care amenința această unitate. Și atunci împăratul, știm că avea acest rol ca să mențină unitatea în imperiu, inclusiv unitatea religioasă. Știm că în anul 325 împăratul Constantin cel Mare a prezidat primul sinod ecumenic, da? În care a fost condamnat preotul din Alexandria Arie, care era eretic și spunea faptul că Hristos nu este născut din vești din Tatăl, nu este Fiul lui Dumnezeu, ci este o creatură a lui Dumnezeu creată în timp. Acesta a fost condamnat la primul sinod ecumenic, convocat de împăratul Constantin cel Mare. Deci iată, vedem aici faptul că împăratul Constantin cel Mare, deși nu era creștin, da, când a convocat primul sinod ecumenic, el nu era creștin, el s-a botezat pe patul de moarte. Iată, vedem că ținea ca să aibă o unitate religioasă în imperiu. La 43 de ani de la moartea lui Constantin, împăratul Teodosiu, numit la rândul lui cel Mare, a consacrat creștinismul drept religie oficială a Imperiului Roman. Deci, iată, nu mai era voie, în timpul lui Constantin încă mai era voie să fii păgân, adică să te închini la zei. În schimb, odată cu Teodosie cel Mare, acest lucru este interzis. Experiența dureroasă a consecințelor politice ale ereziilor creștine. Deci, iată, avem și această experiență dureroasă, pentru că aceste erezii diviza și din punct de vedere politic. Prin edictul publicat la Salonic la 27 februarie 380, a consacrat Teodosie cel Mare Biserica Apostolică Universală drept religie oficială a Imperiului. Deci vorbim de secolul IV. La 8 noiembrie 392 a interzis prin lege religia greco-romană și intrarea în temple, adică închinarea la idoli. În 393 a desfințat Jocurile Olimpice și în 396 misteriile eleuzine. Calendarul sărbătorilor creștine a fost utilizat ca bază pentru stabilirea zilelor lucrătoare și nelucrătoare din viața publică a romanilor. Deci, iată, vedem cu secolul IV este creat și calendarul creștin, calendar care, din păcate, astăzi are anumite denumiri de la sărbătorile păgânești. Vedem că intrarea Domnului în Ierusalim încă este numită Floriile, ceea ce este greșit să apară într-un calendar creștin ortodox această denumire păgână a sărbătorii Floralia, care nu are nicio treabă cu intrarea Domnului în Ierusalim, nu are nicio treabă cu onomastica lui Florin, Florica și așa mai departe. Floriile este denumirea unei sărbători păgânești, care această sărbătoare păgânească a fost înlocuită cu sărbătoarea intrarea Domnului în Ierusalim. Ca de altfel nici Rusaliile. Noi sărbătorim pogorârea Duhului Sfânt. Rusaliile era o sărbătoare păgână, Rozalia, da? Și așa mai departe. Iată, aceste denumiri, din păcate, apar și astăzi în calendarul creștin ortodox, deși nu ar trebui să apară, pentru că sunt denumirile unor sărbători păgânești. Nu are nicio treabă cu creștinismul ortodox.
putem eventual să ne dăm seama de amploarea consecințelor alienării autenticității protocreștine de după Teodosie cel Mare. Deci iată, după Teodosie cel Mare, încet, încet, creștinismul ortodox devenind religie de stat, începe să se denatureze. Și vedem în ce sens s-a denaturat și ce avem astăzi. Adică noi trebuie să facem o legătură între greșelile trecutului și prezentul. Pentru că noi, ca să înțelegem prezentul istoric, trebuie să cunoaștem trecutul istoric. Vorbind de o alienare ce deține caracterul concret al transformării în religie a evenimentului eclezial. Problema care este: ortodoxia este transformată într-o religie a statului. Transformarea în religie înseamnă individualizare și individualizarea prezentării la Euharistie. Trebuie să fie reprezentat primul pas insesizabil în direcția abandonării modului bisericesc de participare. Deci iată, aici nu se mai trăiește în viața de comunitate, în duhul euharistic al împărtășirii, ci devine o chestiune individuală, adică o masă de oameni care merg la biserică și nu știu unii de alții și nici nu știu de ce se află acolo. Pentru că începe acest creștinism de mase, care a dăunat foarte mult și vom vedea după aceea la Sfinții Părinți, vom vedea de fapt acest creștinism de mase cum încet, încet s-a pierdut evenimentul eclezial, adică bisericesc. Prezentare individualizată înseamnă că mântuirea evanghelică încetează de a mai trimite la extragerea existenței din relațiile comuniunii și dragostei, ci se identifică cu primirea individuală a darurilor Euharistiei. Iată, Euharistia este văzută ca dar, adică Sfânta Împărtășanie, nu ca trupul și sângele lui Hristos, ci un dar pe care vin masele și îl aduce la biserică. Da? Deci nu mai este văzut ca trupul și sângele lui Hristos cu care noi ne unim. Adică noul legământ, legământul cel nou, este sângele lui Hristos. Deci iată, noi intrăm în legământul înnoit. Nu mai aducem daruri, jertfe și așa mai departe ca în Vechiul Testament, adică ca în religie. Astfel și cei doi termeni ai primirii, primitorul și cele primite, se obiectivează. Pâinea și vinul transmit un har supranatural, aproape magic, autonomizat în raport cu participarea la Sfânta Împărtășanie. Și individul ce primește pâinea și vinul este dator să îndeplinească în mod consecvent premizele codificate de vrednicie pentru această primire. Adică, iată, noi în momentul când tratăm așa chestiunea, înseamnă că noi nu credem că acolo este trupul și sângele lui Hristos, ci este doar o pâiniță și un vinuț. Și atunci asta e marea problemă, marea dramă, pentru că noi știm că vine Hristos sub chipul pâinii și al vinului, trupul și sângele lui la Sfânta Liturghie, cu care noi ne unim. Deci iată, noi ne unim cu Hristos, pâinea care s-a pogorât din cer, așa cum ne spune și Noul Testament. Pasul decisiv trebuie așadar să îl fi reprezentat apariția parohiilor de masă, slăbirea sau dispariția conștiinței că biserica se întrupează la comunitatea euharistică, adică comunitatea împărtășirii. Iată, vedem că aceste parohii de masă provoacă o mare problemă. Și această problemă o identifică începând cu secolul IV și Sfântul Ambrozie, episcop al Milanului, când Italia era ortodoxă. Știți că Italia a fost ortodoxă pentru timp de 1000 de ani. Papa era episcopul ortodox al Romei, papa era pomenit de ceilalți patriarhi, ceilalți 4 patriarhi, erau 5 patriarhii, așa cum v-am spus, era pentarhia. Și papa a fost pomenit până în anul 1009 de către ceilalți patriarhi, după ce a căzut din ortodoxie, nu a mai fost pomenit, adică se face și schizma, această ruptură, pentru că în Occident s-a pierdut dreapta credință, adică ortodoxia. Și pierzându-se ortodoxia, inevitabil nu mai puteam fi în comuniune cu cel care a căzut din ortodoxie. Iată, în secolul IV, Sfântul Ambrozie, care era episcop ortodox al Milanului, spunea următorul lucru. Nel commento al Vangelo di Luca 4,77 il vescovo si lamenta che troppi nuovi cristiani sono per la Chiesa soltanto un peso, una zavora. Ce vrea să spun aici Sfântul Ambrozie al Milanului? Că deja în secolul IV, Milanul, care era ortodox, era un oraș ortodox, spune că din cauza că s-a dat libertate creștinismului, veneau foarte mulți oameni la biserică. Dar acești oameni, așa zici noi creștini,
pentru biserică era doar o greutate și o inutilitate. Pentru că veneau toate masele, veneau, dar de fapt ei nu trăiau creștinește, nu trăiau ortodox, cum nu trăiesc nici astăzi majoritatea. Și atunci această adunătură de indivizi aduși în biserică, unii păgâni botezați și așa mai departe, erau doar de formă. Cum este și astăzi. Din păcate, în biserică, mulți sunt doar de formă. De fapt, majoritatea sunt de formă, pentru că nu înțeleg această legătură vie cu Hristos, de unire cu Hristos la Sfânta și Dumnezeiasca liturghie cu Sfântul Trup și Sfântul Sânge. Știm că Sfântul Ambrozie al Milanului, ia uitați cum este prezentat în cărțile de istorie, foarte frumos, con la massima brevità possibile segna solo i fatti più importanti. Tra questi la elezione di Ambrogio a vescovo di Milano nel 374. Secondo Gerolamo questa elezione significò la conversione all'ortodossia di tutta l'Italia. Omnis ad fidem rectam Italia convertitur, în limba latină. Adică iată, vedem aici că alegerea lui Sfântului Ambrozie ca episcop ortodox al Milanului în anul 374, conform lui Ieronim, această alegere a însemnat convertirea la ortodoxie a Italiei. Pentru că știm că Italia avea mari probleme în vremea respectivă la Milano cu erezia ariană, de care v-am explicat, care a tulburat tot secolul IV și încă după, da, această erezie care a fost condamnată la Sinodul I Ecumenic în anul 325. Iar aici la Milano era un episcop Dionisie care a fost fugărit de către ereticii arieni. Episcopul Dionisie s-a dus la Sfântul Vasile cel Mare în Cezarea Capadociei, da? Și aici după aceea a preluat, după Dionisie, a preluat conducerea în biserică Sfântul Ambrozie. Știm că cetatea Milanului rămăseseră fără episcop și atunci un copil din mulțime a strigat Ambrozie episcop. Și cetățenii Milanului au considerat ca semn de la Dumnezeu și l-au pus pe Ambrozie episcop al cetății Milanului, care, iată, a alungat pe arieni, pe ereticii arieni și a restabilit ortodoxia în Italia. Mergem mai departe la unde rămăseseră. Așa, biserica se impune în conștiință drept instituție de utilitate publică. Ia ascultați ce devine biserica. Devine cum e primăria, cum e poșta. Da? Deci devine o instituție de utilitate publică, unde te duci să satisfaci niște nevoi religioase. Ce îmblânzește moravurile, îmblânzește comportamentul, crește coeziunea socială. O instituție atât de utilă dobândește bunăvoința puterii politice. Funcționând după logica utilității publice, instituția adoptă în mod inevitabil logica puterii. Logica eficienței, a urmăririi prestigiului obiectiv, a simbolisticii exterioare a puterii, a ierarhizării severe, a disciplinei codificate. Deci, iată, biserica începe să funcționeze ca o religie, adică contrar la ceea ce Hristos a lăsat. Biserica lui, trupul lui. Episcopul Romei a ajuns la un moment dat să preia și titlul marelui preot al idolilor, Pontifex Maximus. Iată, papa, după ce cade din ortodoxie, își ia titlul de Pontifex Maximus, un titlu păgân prin care el devine ca un preot al idolilor. Acest titlu Pontifex Maximus, pe care îl purta altădată doar împăratul, nu a ezitat să organizeze Biserica Romană sub forma unui stat laic, Civitas Vaticana, adică astăzi avem statul Vatican. Deci iată, biserica devine stat. Preschimbând evenimentul eclezial într-o formațiune statală instituțională și supunând cele ale lui Dumnezeu celor ale cezarului. Deci începe deci vedem această pervertire, această prostituție spirituală în care biserica este supusă statului. Atât așa numitele biserici ortodoxe, cât și ulterior confesiunile protestante au condamnat cu dezgust sacrilegiul transformării unei biserici locale, adică cele romane, într-un stat laic. Bisericile ortodoxe au fost lăsate să derapeze înspre afirmarea propriu-zisă a naționalismului
rasismului înspre supunerea evenimentului eclezial față de conștiința națională, istorică și culturală a formațiunilor statale moderne, înspre acceptarea rolului de religie de stat. Deci iată, și la ortodoxi începe cu naționalismul, etnofiletismul, care este o altă erezie condamnată și care este și în biserica greacă și în cea românească și așa mai departe. Etnofiletismul și toate lucrurile acestea să transforme biserica în biserică de stat, națională, privilegiile de putere ale religiei imperiului cu mentalitatea și alienarea aferentă au supraviețuit în bisericile creștine și în afara romano-papismului, fie sub forma religiei dominante consfințite de Constituție, fie prin forța politică a ideologiei naționaliste. În orice caz, admirabilul sistem al sinoadelor, creat ca să asigure unitatea Bisericii Universale de pe oicumenă, s-a dovedit incapabil să funcționeze după prăbușirea Imperiului Roman. De ce acest lucru s-a întâmplat? Pentru că știm că sinoadele ecumenice erau convocate de către împărat. Da? Și acum, cum nu mai avem împărat, iată, sinoadele este foarte dificil, pentru că vedem că s-a convocat unul în 2016 și s-a terminat destul de trist. Asta nu că că am fi fost nevoie de împărat. Ca să se convoace un sinod ortodox, pan-ortodox și să fie ortodox, în primul rând acolo trebuie să fie episcopi ortodoxi, nu episcopi îmbrăcați cu haine ortodoxe sau patriarhi îmbrăcați cu haine ortodoxe, ci patriarhi ortodoxi cu conștiință ortodoxă dogmatică, și atunci nu ar fi dificil ca să se convoace acest sinod. Pentru că aici sunt și mândrii omenești, sunt patime omenești ale patriarhilor, care fiecare patriarh vrea să fie un fel de mini-papă în țara lui sau un papă peste ceilalți papi și așa mai departe. Și acest lucru, iată, duce la o catastrofă ecleziologică pe care a și făcut-o la Sinodul din Creta în 2016, unde nu numai că nu s-au prezentat 4 din patriarhii, ci iată, cu orgoliile puterilor bisericești și întâi stătătorilor și scaunelor și așa mai departe, nu s-au putut pune de acord și numai că nu s-au pus de acord, au semnat acolo cei prezenți erezii, au stricat ecleziologia Bisericii Ortodoxe, introducând în învățătura Bisericii Ortodoxe, adică celor care au participat acolo, învățături străine de învățătura ortodoxă și așa mai departe. Problema unității bisericii din oicumenă a fost rezolvată de romano-catolicism, între ghilimele rezolvată de romano-catolicism, prin pervertirea universalității bisericii, cu caracter esențial sub forma globalismului ideologic, ceea ce trăim astăzi, globalismul ideologic, supus autorității catedrei infailibile a pontifului roman, dând naștere coșmarului totalitarismului. Protestantismul a renunțat la această problemă, dar și la conștiința bisericii, percepută drept corp, s-a mulțumit cu convingerile individuale și cu validitatea lor rațională, fărâmițându-se în mai mult de 300 de secte și ramuri, ceea ce protestantismul vedem că sunt împărțiți în mai mult de 300 de ramuri și secte. Asemenea protestanților, ortodoxi trăiesc drama divizării multiple, nu în ramuri ideologice, ci în mai multe biserici naționale autocefale, fapt ce creează confuzie în rândul diasporei ortodoxe din societățile multinaționale ale Occidentului modern. De exemplu, astăzi avem o anomalie în Occident. Aici avem vreo 5-6 episcopi și fiecare episcop e din câte o patriarhie. Un episcop bulgar, unul român, unul rus, unul grec. Da? Deci iată, pentru că papa nu mai este ortodox, papa era episcopul ortodox, da? În Occident, da? Patriarhul ortodox. Iată, fiecare patriarh ortodox din țările naționale, România, Bulgaria, Serbia, și-au trimis aici în Occident câte un episcop, câte un reprezentant. Și avem mai mulți episcopi în aceeași țară, ceea ce nu este normal. Adică mai mulți episcopi din diverse patriarhii. Deși aici, din punct de vedere canonic, patriarhia ecumenică, da, Patriarhia de Constantinopol, da, ar avea aici jurisdicția. Dar Patriarhia de Constantinopol a făcut această concesie cu celelalte patriarhii surori, cu un interes, bineînțeles, că totul nu este nimic gratis, acceptând această stare de fapt, care este o stare de anomalie ecleziologică. Mergem mai departe, 201, 202. Transformarea
bisericii în religia Imperiului, în cadrul Imperiului Roman, pare să fi lăsat moștenire ispită puternică a concilierii cu eficiența puterii de-a lungul secolului ce a urmat și până astăzi. Iată, vedem, am văzut această relație între stat și biserică în decursul istoriei, iar acum voi trata o perioadă apropiată nouă, perioada comunistă, în care iarăși vedem pe dictatorul comunist care devine un fel de zeu pe pământ, așa numit cult al personalității. Știți că dictatorul Ceaușescu și toți dictatorii aveau tabloul lor în care tot poporul băteau din palme, aduceau laude. Adică era exact același păgânism din Imperiul Roman, unde trebuia față de împărat să ai aceeași atitudine, iar creștinii refuzau și atunci erau uciși. Ca și în perioada comunistă avem sfinții închisorilor, sfinții muceniși, care nu au acceptat să colaboreze cu ideologia politică comunistă și atunci au fost arestați, bătuți, închiși și așa mai departe. Pentru că exista acest cult al personalității și slava partidului. Adică ca prezbiter, ca episcop, trebuia să colaborezi cu securitatea și să lucrezi pentru Partidul Comunist. Și să spui că comunismul este venit din cer, da? Este evanghelic chiar. Da? Iată, vedem. Evanghelic este până într-un anumit punct. După aceea nu mai este evanghelic, dar asta nu înseamnă că trebuie să considerăm acest sistem ateu o formă evanghelică perfectă, după care noi trebuie trebuie să ne fie dor sau trebuie să ținem minte această perioadă ca o perioadă de fericire veșnică. Pentru că iată, vedem că comunismul a făcut foarte multe erori și toate sistemele politice, pentru că Mântuitorul a spus un lucru: împărăția mea nu este din lumea aceasta. Nu mai căutați împărății pe aici pe pământ, că nu o să le găsiți. Că este Uniunea Europeană, că este Rusia, că este America, că este nu știu cine, că este nazismul, că este comunismul. Toate sunt făcute, sunt ideologii care aduc doar suferință asupra oamenilor și asupra celor care își pun nădejdea în ei. Pentru că noi nu ne punem nădejdea în aceste tipuri de împărății pământești, ci noi credem și în împărăția cerurilor. Da? Deci noi în această viață ne pregătim vindecându-ne, pentru ca vindecați fiind să vedem lumina dumnezeiască necreată, să-L vedem pe Dumnezeu ca lumină necreată, nu să-L vedem ca foc mistuitor. Cei care caută împărăția aici pe pământ, da? Închinându-se Duhului acestei lumi și stăpânitorilor acestei lumi, când vor pleca din viața aceasta, nu-L pot vedea pe Dumnezeu ca lumină, ci îl vor vedea ca întuneric, îl vor vedea ca foc. Așadar, iată, mergem în această perioadă comunistă în care avem erezia sergianistă, care vine de la numele unui mitropolit rus care a preluat puterea în Rusia la vremea respectivă și a supus biserica statului comunist. Da? Deci asta înseamnă supunerea bisericii statului comunist, înseamnă sergianism. Poate ați mai auzit acest termen. Vedem în această carte foarte frumoasă, care vă recomand să o luați, Sfinții Catacombelor Rusiei. Da? Aici ne este prezentată toată această colaborare gravă a bisericii ortodoxe cu puterea comunistă, care a fost și în Rusia, și în România, și în tot blocul sovietic. În această carte ni se prezintă faptul că lucrul acesta al supunerii bisericii față de stat a dus, bineînțeles, la o opoziție. Opoziția celor care au înțeles mesajul evanghelic, să dăm cezarului ce al cezarului și lui Dumnezeu ce al lui Dumnezeu. Dar iată că cezarul vine și cere și ce este al lui Dumnezeu. Lucru făcut în perioada comunistă. Prin declarația mitropolitului Serghei, această declarație care nu a fost acceptată de poporul rus, nici de prezbite, nici de episcop, în urma căreia a venit valul de persecuții. Au fost omorâți mulți preoți, episcopi, duși în lagările de concentrare, dărâmate foarte multe biserici și acceptate doar cei care colaborau cu regimul, cei care au acceptat această declarație
a mitropolitului Serghei. În această carte ni se prezintă persecuția care vine împotriva Bisericii Ortodoxe ca directivă de la Lenin, da? Bineînțeles, în perioada respectivă se face și întreruperea pomenirii episcopilor și inclusiv a mitropolitului Serghei la Sfânta Liturghie de către cei care mărturiseau ortodox și începe această realitate a bisericii de catacombă, adică, iată, Sfânta Liturghie se făcea prin case, se făcea pe ascuns, pentru că regimul nu accepta ca să funcționeze o biserică care nu dorea să colaboreze. Și atunci, iată, în perioada comunistă a fost o perioadă când ne-am întors iar la perioada de până la Constantin cel Mare. Păgânismul, când păgânismul era religia Imperiului, creștinismul era interzis și creștinii săvârșeau Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie în case. Iată, avem iar această perioadă, se întoarce iar această perioadă de a săvârși Sfânta Liturghie în case datorită regimului comunist. Iată, biserica din catacombe era o organizare, da? Biserica de casă. Vedem la pagina 490. La pagina 490 ni se prezintă următorul lucru. Un om pur și simplu, deci la vremea respectivă, un om pur și simplu ajunge la concluzia că biserica oficială nu este biserică. Este creată de partid, penetrată de KGB. Începe să se roage acasă. Astfel apare o casă-biserică, exact ca în vremurile apostolice, când Biserica lui Hristos era persecutată. Sfântul Apostol Pavel în epistolele sale scrie exact aceste cuvinte. Biserica din casă, la Roman 16:5. Biserica din catacombe este exact o mare mulțime de case biserici. Fiecare din ei se îngrijește cel mai mult de felul în care să fie păstrată, secretă și neobservată. Deci iată, vedem această situație care se creează a bisericii din casă, care nu dorea să colaboreze cu regimul comunist. Bineînțeles, la vremea respectivă, așa zisa biserică oficială, supusă regimului comunist, considera biserica de casă, cei care nu acceptau ideologia comunistă, o sectă. Da? Asta s-a întâmplat tot timpul în istorie, când ortodoxi, cu adevărat ortodoxi, cu conștiință ortodoxă, conștiință dogmatică, erau considerați o sectă, pentru că nu doreau să colaboreze cu puterea vremii. Și astăzi cei care mărturisesc, de exemplu, împotriva minciunilor sinodului din Creta, din anul 2016, unde s-a trădat credința ortodoxă, sunt numiți tot o sectă. Pentru că adevărul tot timpul a fost considerat ceva care este în incompatibilitate cu politica vremii, cu moda vremii. Și inclusiv Mântuitorul nostru Iisus Hristos a fost răstignit pe cruce, a fost bătut, chinuit și așa mai departe, apostolii săi care au fost uciși, pentru că ei propovăduiau adevărul, era un adevăr. Și atunci lumea, da, cum spune Mântuitorul, că cei din lume nu pot iubi adevărul, iar voi nu puteți fi din lume. Da? Deci Mântuitorul ne-a scos din lume, da, și ne-a schimbat mentalitatea, ne-a dat o mentalitate evanghelică. Iar această mentalitate evanghelică intră în contradicție cu Duhul lumii, indiferent din ce epocă istorică este. Și noi trebuie să, având o mentalitate evanghelică, inevitabil intrăm în conflict cu lumea. Doar cine nu are o mentalitate evanghelică devine prieten cu lumea, cu Duhul lumii, cu politica vremii și așa mai departe. Iar astăzi vedem că erezia ecumenismului, da, susținută de globalism și de puterea mondială, vedem că acesta este un duh anticristic care intră în contradicție cu Duhul lui Hristos, intră în contradicție cu Evanghelia, cu vestea cea bună. Avem aici un exemplu la pagina 8, în această carte foarte interesant, când știți că după căderea Constantinopolului la 1453, Balcanii încet vin sub ocupație, deci sub ocupație turcească și Grecia inclusiv.
Și în războiul acesta ruso-turc, da? Războiul ruso-turc, care a avut loc între ruși și turci, vedem că Patriarhia Ecumenică, fiind astăzi în Turcia, fostul Constantinopol, care astăzi este Istanbul, la presiunea puterii politice turcești, le-a cerut ortodoxilor să se roage în biserici și în mănăstirile din Muntele Athos, din Sfântul Munte Athos, să se roage ca să învingă turcii. Lucru pe care mulți l-au făcut la vremea respectivă. Au fost părinți care au refuzat acest lucru. Adică, iată, vedem puterea politică păgână, pentru că știm că Turcia este islamistă, puterea politică păgână care cere autorității bisericești ortodoxe să se roage pentru ei ca să-i învingă pe ortodoxi, să-i omoare pe ortodoxi. Da? Deci, iată, vedem, lucrul acesta s-a întâmplat în perioada acestui război ruso-turc. Pentru că altfel patriarhul era amenințat că dacă nu face aceasta își va pierde viața. Bineînțeles, ei fiind sub ocupație turcească, mănăstirile de asemenea erau în pericol și atunci mulți dintre călugări au cedat și au preferat la ectenii, adică în cadrul Sfintei Liturghii, să se roage pentru poporul turc ca să izbăvească dușmanul rus. Adică, iată, ortodoxi greci, da, se rugau ca să fie înfrânți frații lor ortodoxi ruși de către păgâni. Deci ca să vedeți puterea politică până unde putea să meargă și cum putea să schimbe această mentalitate evanghelică în care noi suntem frați în Hristos. Și ceea ce se întâmplă și astăzi vedem în lume, în care ortodoxii sunt puși unii împotriva altora tot de către păgâni. Vedem aici ne este descris acest eveniment în care unii părinți din Muntele Athos s-au opus acestui lucru, iar mulți stareți, din frică față de stăpânirea turcească, au preferat să facă această rugăciune către Dumnezeu ca turcii să învingă pe ruși. Avem un alt exemplu foarte frumos în legătură cu această legătură, acest raport între biserică și stat, între puterea bisericească și puterea politică. Un model de rezistență aproape necunoscut în România este cel al Sfântului Mitropolit de Rostov, Arsenie Matseevici, care a fost canonizat de Patriarhia Moscovei în anul 2000. El a fost un vrednic urmaș al Sfântului Dimitrie al Rostovului, căruia i-a și descoperit Sfintele Moaște și căruia i-a alcătuit slujba. Mitropolitul Arsenie a fost un erar misionar, un luptător împotriva ateismului, rascolului și protestantismului. El a protestat cu curaj față de secularizarea averilor mănăstirești. Sfântul Serafim Sobolev este un sfânt foarte important. Serafim Sobolev scria: în ochii poporului această reformă era un mare păcat, căci întotdeauna biserica a privit danile făcute bisericilor și mănăstirilor ca fiind închinate lui Dumnezeu. De aceea, contemporanii acestui trist eveniment nu au putut să nu protesteze. Cel mai tranșant a fost protestul mitropolitului de Rostov, Arsenie. Personalitatea sa a trezit un adânc respect, fiindcă el a apărat întotdeauna neînfricat cauza cea dreaptă. Încă din timpul împărătesei Elisabeta Petrovna. Ia ascultați ce s-a întâmplat aici. Fiind numit membru al Sfântului Sinod, el nu s-a înfățișat la sinod pentru a depune jurământul. Dar de ce nu s-a înfățișat la sinod pentru a depune jurământul? Găsind că următoarele cuvinte sunt neconforme cu conștiința sa. Ia ascultați ce jurau episcopii ortodoxi în timpul împărătesei Elisaveta Petrovna, când deveneau episcop al sinodului Bisericii Ortodoxe Ruse. Mărturisesc cu jurământ că judecătorul suprem al acestui sinod este însă suverana noastră împărăteasa întregii Rusii. Ia ascultați aici ce blasfemie. El gândea că singurul judecător suprem și cap al bisericii este Hristos și a dat în acest sens o explicație împărătesei. Vedeți aici reacția acestui mitropolit față de moda vremii. Adică împărăteasa, ea se considera șefa bisericii, ea dădea ordini la sinod. Deci jurământul se făcea către împărăteasă.
El a rugat chiar să fie scos din funcție pe motiv de boală, însă buna împărăteasă nu a aprobat raportul Sfântului Sinod și chiar s-a îngrijit personal de însănătoșirea mitropolitului Arsenie. Iată cât respect îi purta. Deci iată, vedem aici acest mărturisitor, care a fost și în Grecia, un alt mărturisitor mitropolit, se numea Augustin de Florina, mitropolitul Augustin Candiotis, care puteți să intrați și să vedeți că sunt și predicile, avea 104 ani acest mitropolit, care iată a scos-o afară pe împărăteasa Greciei pentru că nu era botezată, era eretică. Și a scos-o afară din biserică și i-a spus că până nu te botezi nu ai ce căuta în biserică. Deci iată a dat-o și el afară pe împărăteasa Greciei. Împărăteasa Greciei, regina Greciei, că era regina atunci, cum este și regina României și așa mai departe, care au rămas titluri onorifice. Da? Deci iată, vedem acest lucru, cum acești episcopi, prezbiteri mărturisesc împotriva puterii politice atunci când aceștia abuzează de ea pentru a submina Biserica lui Hristos și a lua și ceea ce este a lui Dumnezeu. Vă recomand această carte pentru a înțelege acest raport bolnav între biserică și stat. De asemenea, vreau să vă citesc un cuvânt al teologului Nicolae Afanasiev în cartea aceasta Biserica Duhului Sfânt, da, tipărită la editura Patmos, Cluj-Napoca, în care vedem, ne spune următorul lucru Nicolae Afanasiev, referitor la ce trăim noi astăzi. Trăim vremuri extrem de dificile. Dacă cineva ar dori să compună un act de acuzare împotriva vieții noastre bisericești, ar fi imposibil obținerea unui verdict de nevinovăție. Dar toți suntem vinovați. Istoria cunoaște vremuri când viața bisericească a fost la fel de dezorganizată ca și a noastră. Au existat lupte, schisme, acuzații reciproce, calomnii, presiuni, dar este o diferență între ce a fost și ce este acum. La temelia celor tulburări despre care ne vorbește istoria erau întotdeauna lupte dogmatice, adică se lupta pentru dreapta credință ortodoxă, în vreme ce acum sunt patimi omenești, care ies la iveală fără să se deghizeze măcar în dispute de credință doctrinare. Viața noastră bisericească este într-un impas, întrucât principii introduse de mult sunt nesocotite, adică inclusiv Evanghelia este nesocotită. Iar aceasta provoacă în viața bisericească numai probleme. Biserica este privită ca și o organizație supusă legilor omenești, adică biserica este supusă statului, care servește scopuri omenești. Voința omenească domină ca o stăpână. Iar această voință care este străină bisericii se străduiește să transforme dumnezeiasca biserică într-un mijloc util pentru a atinge propriile scopuri. Poate niciodată credincioșii înșiși nu au luat atât de mult în deșert mireasa lui Hristos, adică biserica. Deci iată, frați creștini ortodoxi, aceste evenimente istorice care ne demonstrează această legătură toxică între stat și biserică, această legătură toxică. Bineînțeles, am mai avut în istorie, există și o carte care nu este în limba română, pe când conducătorii erau sfinți. În această carte ni se prezintă în istorie și câteva exemple pozitive ale unor conducători care au ajutat foarte mult biserica. Dar de multe ori acești conducători s-au folosit și ei la rândul lor de biserică pentru a avea această unitate de credință. Adică le convenea și lor și le era necesar ca să aibă această unitate, să nu aibă această dezbinare în imperiu. Da? Pentru că dacă era unitate în credință, se putea menține și unitatea politică. Deci iată, a fost, să spun așa, apare această idee care apare cu împărăteasa Teodora, care știm că a pus definitiv în anul 843, dacă nu mă înșel, definitiv a închis această problematică a ereziei iconoclasmului, care a început cu Leon al III-lea Izaurul, cu Sinodul VII ecumenic, care l-a condamnat ca erezie împărăteasa Irina,
Și apoi, iată, vine iar o perioadă de tulburare, de persecuție scurtă și împărăteasa Teodora desfințează definitiv această erezie a iconoclasmului și apare această așa zisă numită Sinfonie Bizantină. Această Sinfonie Bizantină, această legătură între biserică și stat, unde statul ascultă de biserică, da? Deci se supune la voința bisericii. Adică, iată, vedem aici voința omenească se supune voinței dumnezeiești. Au mai fost în istorie momente, dar scurte, din păcate. Ceea ce trăim astăzi, în secolul 21, vedem că nu mai există această simfonie, ci există această legătură toxică prin care puterea politică folosește biserica în scopuri politice, în scopuri de propagandă electorală. Vedem politicieni care nu sunt nici botezați, vedem politicieni care nu cred în Dumnezeu, au o viață imorală, nu sunt un exemplu pentru societate și pentru tineri, ci din păcate aceștia sunt puși în biserică, băgați prin Sfântul Altar, ținuți pe solee, este partea aceea din fața iconostasului. Li se dau tot felul de onoruri bisericești și tot felul de însemne și tot felul de medalii bisericești pentru că au făcut niște donații substanțiale. Deci iată, vedem că în acești termeni astăzi Biserica lui Hristos, care rămâne a lui Hristos, dar cei care sunt în ea nu mai sunt a lui Hristos, din păcate, cei care o conduc și care se complac prin această formă de prostituție. Vedeți că avem de-a face cu o formă de prostituție spirituală prin care biserica este supusă statului, da? Este supusă statului contrar evenimentului eclezial pentru care ea a fost lăsată de Hristos ca spital duhovnicesc de vindecare a tuturor, inclusiv al politicienilor, pentru că vedem că și politicienii, din păcate, sunt bolnavi din punct de vedere spiritual și această boală spirituală se vede prin legile pe care le dau, pentru că numai un om bolnav poate să dea asemenea legi la nivel de Uniunea Europeană, la nivel global, pentru că avem de-a face cu niște oameni bolnavi. Da, oameni care au patimile lor devin legi oficiale în țările și așa zise ortodoxe. Iar acest lucru, iată, ne întristează pentru că nimănui nu-i place ca să aibă o lege într-un stat în care copilul lui să accepte o ideologie. Da? De exemplu, avem ideologiile acestea care astăzi încearcă să distrugă familia la nivel de familie și care sunt acceptate inclusiv, din păcate, de cei care au familii. Da, noi știm că avem niște principii creștine de la Dumnezeu lăsate, de la creația lumii, care iată sunt călcate în picioare. Avem Dumnezeu a lăsat niște criterii prin care noi oamenii, respectându-le, și ar trebui să le respectăm, să vină din firea noastră lucrul acesta, nu să fie neapărat să-mi zică un canon sau să-mi zică o poruncă, pentru că trebuie să vină de la sine. Da, firea omului, da, deci iată, să vină de la sine că tu știi că acel lucru nu se face și că acel lucru îți dăunează și te distruge. Dar iată că Dumnezeu a trebuit să dea porunci, Sfinții Părinți a trebuit să lase canoane, adică acestea care sunt niște cârje pentru noi, da, ca să ajungem la Hristos, la Dumnezeu, niște cârje. Omul care este în Hristos nu mai are nevoie nici de legi, nici de canoane, pentru că vine de la sine, normalitatea, da? Da, simte cum l-a creat Creatorul și cum trebuie să rămână și să dea slavă Creatorului. Nu trebuie să vină o lege morală sau o lege nu știu de care să-i spună că nu este bine să faci acel păcat. Deci trebuie să, iată, cine este în Duhul Evangheliei trăiește acest Duh fără să aibă nevoie de niște legi sau de niște porunci sau de niște canoane. Dar pentru că omul nu mai trăiește în acest Duh, iată, părinții la Sfintele Sinoade Ecumenice s-au adunat și ne-au lăsat aceste canoane după care noi ne conducem în biserică spre vindecare. Adică, iată, biserica este un spital unde noi venim pentru a ne vindeca. Biserica nu este Biserica lui Hristos, din păcate, astăzi transformată într-o religie, nu face altfel decât să avem o clădire în care sunt foarte mulți oameni bolnavi și care de fapt nu doresc vindecarea. Adică care de fapt intră și cum intră așa ies, adică fără să caute
o rezolvare a bolilor spirituale de care suferă. Și atunci, iată, de la boala spirituală vine boala trupească, biologică. Trupul nostru se strică datorită stării noastre de boală internă, interioară, spirituală. Și toate acestea ce v-am explicat din punct de vedere istoric, începând de la faptul că biserica a devenit o religie de stat, a dus, iată, astăzi la ceea ce vedem în jurul nostru, biserica să devină o simplă instituție supusă statelor care sunt atee, cu conducători nebotezați, atei, conducători care nu mai iubesc poporul, conducători care nu mai au o mentalitate schimbată, adică evanghelică, nu au metanoia, metanoitate, adică nu sunt niște politicieni pocăiți, da, pocăit în sensul nu sectele. Sectele nu sunt pocăiți, ea sunt rătăciți, e altceva. Noi vorbim de pocăință, care pocăință este doar în Biserica Ortodoxă, nu există pocăință prin alte părți. Pentru că doar Biserica Ortodoxă este biserica cea adevărată care îl vindecă pe om. La celelalte secte poți să deveni un om moral, adică renunți la o țigară, renunți la băutură, renunți la anumite patimi, dar nu te vindeci. Da? Deci devii doar un om moralist, moral. Iată, vedem că acest lucru a dus astăzi la o religiozitate bolnavă. Oamenii au devenit religioși, consideră că dacă merg la biserică și aprind 2-3 lumânări, gata, s-a rezolvat problema, sau îi se citește o rugăciune, el se vindecă în automat, ceea ce este total fals, pentru că vindecarea trebuie să vină din legătura ta vie cu Hristos și din conștientizarea că tu ești bolnav și în biserică vii pentru vindecare, dar nu o vindecare automată, un abracadabra, ci tu trebuie să lucrezi la această vindecare ajutat de duhovnic, de preotul medic, prezbiterul medic. Deci prezbiterul, preotul trebuie să fie medic în primul rând, medic spiritual, că dacă el însuși este bolnav, nu poate să te ajute pe tine cu nimic. Mântuitorul ce spune acolo? Vindecă-te pe tine, doctore. Da, deci nu ai cum să devii un duhovnic dacă ești tu bolnav. Și astăzi, cum nu mai sunt duhovnici, sunt doar popi. Iar popii nu pot să-ți ofere decât niște servicii religioase, contra cost, care nu-ți folosesc la absolut nimic. Nu-ți folosesc la absolut nimic. Este o pierdere de timp. Și atunci, iată, noi trebuie să vedem biserica ca pe un spital duhovnicesc. Prezbiterul trebuie să fie un duhovnic, da? Nu trebuie să fie doar un popă care face niște slujbe. Și iată, cunoscându-ne pe noi, cunoașterea de sine, din cunoașterea de sine vine și lepădarea de sine, da? Deci lepădarea de păcat, lepădarea de boală. Nu putem să mergem să pretindem că ni se face o slujbă sau ce ni se face și să ne vindecăm fără să renunțăm la ceea ce ne-a îmbolnăvit. Vedeți că oamenii nu doresc să renunțe la ceea ce i-a îmbolnăvit, ci doresc o vindecare abracadabra prin care să se vindece, dar dacă se poate așa la suprafață, dar să rămână tot bolnav. Adică să nu renunțe la ceea ce l-a îmbolnăvit, ceea ce este o iluzie. Deci iată, în biserica noastră ortodoxă avem această terapie spirituală de vindecare a omului. Un adevărat ortodox nu are ce căuta nici la psiholog. Un adevărat ortodox nu poate să fie depres. Un adevărat ortodox nu poate să aibă griji și așa mai departe. Deci lucrurile acestea arată clar că este într-o stare de boală. Iar această stare de boală se agravează și îl duce pe săracul ortodox religios, pentru că aici e problema religiei și a transformat propria credință într-o religie, îl duce doar la spitalul de nebuni. Da? Deci majoritatea ajung la spitalul de nebuni, la psihiatrie, pentru că de fapt nu înțeleg că ei au o problemă, o boală care trebuie să o vindece. Și nu numai că nu înțeleg acest lucru, dacă îi spune cineva că are această problemă și trebuie să o vindece, începe să urască doctorul. Da? Și caută alt doctor. Alt doctor care poate să fie un șarlatan, care să-i spună, da, uite, citesc o rugăciune, dar o să te faci bine pe lumea cealaltă.
Da? Și se întâmplă astăzi, avem foarte mulți șarlatani, inclusiv îmbrăcați așa cu hainele acestea, care, cum sunt și doctori, sunt doctori care te salvează din punct de vedere biologic, își fac treaba și o fac din dragoste, și sunt doctori care te ucid. Da? Te ucid, așa cum sunt și prezbiteri, preoți, duhovnici care te salvează din punct de vedere spiritual, și sunt cei care te ucid spiritual pentru eternitate, pentru că ei de fapt promovează o ideologie religioasă, niște servicii religioase care nu-ți folosesc la absolut nimic. Deci iată, frații în Hristos, cunoscând istoria, cercetând aceste lucruri pe care vi le-am prezentat, care nu sunt de la mine, sunt din cărți, sunt experiența bisericii, sunt scrierile părinților, prezentându-le ne dăm seama de fapt că în momentul când noi transformăm credința noastră într-o religie, supunem Biserica lui Hristos unor puteri politice, statului și politicienilor, de fapt nu facem altceva decât să ne sinucidem singuri. Este o sinucidere spirituală în masă. Și asta se vede, că este o sinucidere spirituală în masă. Deci, noi astăzi, în secolul 21, suntem chemați să ne întoarcem. Suntem chemați să ne întoarcem, să trăim evanghelic, să schimbăm mentalitatea, metanoită-te, schimbarea mentalității, să avem o mentalitate evanghelică și odată schimbată mentalitatea și luând legătura doar cu biserica cea una, ortodoxă, care e a lui Hristos și care vindecă, în care în ea trebuie să căutăm adevărații duhovnici, adevărații medici care să ne vindece din punct de vedere spiritual, numai atunci noi putem să mai avem o șansă de a ne salva sufletește și trupește, atât aici pe pământ, cât și să fim pregătiți pentru viața veșnică, să-L întâlnim pe Domnul nostru și să-L vedem pe Dumnezeu ca lumină necreată. Dar acest lucru încă începe de aici. Împărăția lui Dumnezeu este aici, în mijlocul nostru. Împărăția lui Dumnezeu e înăuntru nostru în momentul când noi ne unim cu Hristos, împărtășindu-ne cu Sfântul Trup și Sfântul Sânge. Dar această împărtășire, atenție, nu funcționează magic. Nu putem să ne împărtășim să așteptăm să se întâmple nu știu ce. Ci această împărtășire are un efect asupra vieții noastre duhovnicești dacă noi înainte am schimbat mentalitatea. Deci iată, primul lucru este schimbarea mentalității. Să gândim evanghelic, să renunțăm la egoismul nostru, la interesele noastre meschine, personale. Și abia atunci, renunțând la egoism, atunci noi putem să ne deschidem spre Hristos și spre aproapele. Pentru că iată, vedem că trebuie să-L iubim pe Domnul Dumnezeu nostru din toată inima noastră și din tot cugetul nostru. Iar pe aproapele nostru ca pe noi înșine. Eu ceea ce vă spun aici, vă spun din dragostea pe care o am față de credința ortodoxă și din experiența pe care o am și experiența aceasta duhovnicească care la mine cel puțin și cei care îi cunosc eu au adus efecte ale vindecării. Da? Efecte în care acești oameni și-au schimbat viața în Hristos, efecte în care acești oameni trăiesc încă din viața aceasta realitatea prezenței Împărăției lui Dumnezeu care este înăuntrul nostru. Și noi, pentru a menține această împărăție înăuntru nostru, trebuie să lucrăm în fiecare zi cu patimile noastre, cu păcatele noastre, să renunțăm la ele, să le abandonăm cu ajutorul lui Dumnezeu. Pentru că Mântuitorul spune că fără de mine nu puteți face nimic. Deci iată, să nu ne amăgim că putem face ceva fără Hristos. Sau putem să manipulăm, sau putem să ne folosim de Biserica lui Hristos în scopurile noastre meschine și mizerabile, da? Indiferent că sunt politicieni, indiferent că sunt prezbiteri, preoți, episcopi. Nu putem să folosim mireasa lui Hristos, biserica lui, așa cum am citit din această carte, în aceste scopuri care nu-l duc pe om la vindecare, ci îl duc la profesarea unei religii. Iar să nu uităm acest lucru, că religia ucide sufletul. Este o ideologie care te ucide pentru eternitate. Ortodoxia nu este o religie. Ortodoxia este calea vindecării, calea care te duce la luminare și la îndumnezeire. Amin.
Sunt Părintele Constantin Popa de la Parohia Ortodoxă Sfântul Ioan Gură de Aur din Bustul Arsiție. Vă doresc o zi binecuvântată și sănătate sufletească și trupească să dobândim de la Domnul. Amin.